FC Ploiești au obținut calificarea în următoarea fază a Cupei României după ce au învins cu 8-7 la loteria loviturilor de departajare formația brăileană Victoria Traian. Scorul s-a menținut 1-1 după cele 90 de minute regulamentare, dar și în prelungiri. Portarul Andrei Goicea a executat ultima lovitură de la punctul cu VAR și a reușit să înscrie golul calificării după o scăriță. FC Ploiești este câștigătoarea Cupei României, faza județeană, după ce s-a impus cu 3-0 în fața formației AS Săgeata. Echipa din zona Râmnicului așteaptă acum să afle adversarul din faza a doua a celei mai vechi competiții fotbalistice din România.